Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre plantarea salatei verzi pentru recoltă de toamnă. Acest video apare datorită întrebărilor dumneavoastră pe care le-am primit după apariția ultimului video despre plantarea castraveților pentru recoltă de toamnă. Și am spus că între plante de castraveți voi planta salată verde. Așadar, astăzi vom afla cum se cultivă salată, când o putem semăna sau când putem planta răsaduri de salată pentru ultima recoltă de acest an și care sunt pretențiile acestei plante față de factorii externi care influențează creșterea și dezvoltarea salatei verzi. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să vezi notificații de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Salata verde este o plantă foarte ușor de cultivat, dar și aici avem câteva reguli pe care ar trebui să le respectăm dacă dorim să obținem recoltă bogată de salată verde. Salata verde poate fi de căpățână sau de frunză. Nouă ne place mai mult salată verde de căpățână și de aceea am aici 3 soiuri de salată. Această salată este de căpățână simplă, iată așa arată răsadul acesteia. Aici am salată verde de căpățână creață, așa arată răsadul acesteia. Și am salată verde de tip iceberg. Salata verde este o plantă foarte puțin pretențioasă, dar important este să îi oferim acele condiții de care ea are nevoie. Dacă vorbim de temperatură, salata verde preferă temperaturi moderate. Temperatura maximă la care salata verde se simte confortabil este plus 29 de grade. Temperatura minimă totuși este în jur de plus 1 grad, pentru că dacă temperatura coboară foarte mult și ajunge la minus 1, minus 2 grade, salata poate deja poate îngheța. De aceea trebuie să avem grijă de acea perioadă în care o plantăm sau o semănăm direct în grădină. Cel mai bine totuși ea se simte atunci când temperatura este în jur de 20-25 de grade. Salata poate fi semănată direct în grădină sau putem să producem răsaduri. Eu prefer să produc răsaduri pentru că este mult mai ușor apoi să o plantez și din start pot respecta acele distanțe recomandate. Distanța, dacă vorbim de salată de căpățână, distanța dintre plante trebuie să fie în jur de 30 de centimetri, iar distanța dintre rânduri este de 70-80 de centimetri. Eu, așa cum am spus și data trecută, voi planta salată verde între castraveți și atunci, numai bine, va încăpea câte o plantă de salată între 2 plante de castraveți. Iar între castraveți am lăsat distanța de 40 de centimetri. Salata verde se poate planta sau semăna pe parcursul întregului sezon, doar că trebuie să avem grijă la acel tip de salată pe care îl avem. De aceea trebuie să citim cu atenție toate informațiile de pe ambalaj sau să ne interesăm din timp de acel soi pe care dorim să îl plantăm la noi în grădină. Dacă, de exemplu, avem salată verde de zi lungă, aceasta se poate planta sau semăna primăvară sau, iată acum, la sfârșitul verii spre toamnă, atunci când ziua este scurtă, pentru că atunci când ziua este lungă, salata înflorește. Mai este un tip de salată verde, este salată de zi neutră, adică ea poate crește foarte bine în grădină și vara, atunci când ziua este lungă și ea nu va înflori în acea perioadă. Important este să-i oferim alte condiții, adică temperatură să nu fie prea ridicată. Dacă semănăm salată primăvară, sau primăvară de vreme, sau acum la sfârșitul verii spre toamnă, sau toamnă târziu pentru recoltă de primăvară de vreme, trebuie să alegem un loc cât mai însorit. Salata nu este pretențioasă față de sol, ea crește foarte bine în soluri afânate, în soluri nisipoase, în soluri lutoase, grele, argiloase și așa mai departe. Dar totuși cel mai bine ea se simte în soluri afânate, permeabile și ușoare. Și sigur că nu trebuie să uităm că și solurile trebuie să fie bogate, fertile, pentru că salata crește foarte bine atunci când aplicăm organică. Ei place foarte mult dacă aplicăm, înainte să o plantăm, dacă aplicăm compost, vermicompost, bălegar bine descompus, alte resturi vegetale. Aici, așa cum am spus și data trecută, am avut cartofi și cartofii au fost mulciți cu un strat foarte gros de paie. Apoi, după recoltarea cartofilor, straturile au fost mulcite cu un strat gros de
mulci, compus din paie, fân, iarbă cosită de gazon, resturi din bucătărie, gunoi de iepuri, găinați de pasăre și așa mai departe. Adică toate resturile vegetale pe care le-am avut, le-am amestecat și am aplicat aici. Se și vede, uitați-vă ce gros este stratul, da? Este foarte gros stratul de mulci pe care l-am aplicat, pentru că acesta deja începe să se descompună și având și partea verde și partea maro, aceste resturi vegetale se vor transforma direct în compost aici pe straturi, și ceea ce înseamnă că plantele vor fi bine hrănite. Și salatei verzi, de asemenea, îi place foarte mult organică, la fel ca și castraveților, de aceea aceste plante vor crește foarte bine împreună. Și așa cum am mai spus, că castraveții vor crește, imediat urmează să-i ridic pe o sârmă, da? Și atunci castraveții vor crește pe orizontală și vor proteja salata verde de soare cu frunzele lor. Această combinație este una foarte bună și, per total, voi avea două culturi pe aceeași parcelă. Și încă un lucru, sigur că acum este sfârșitul verii, se eliberează din ce în ce mai mult spațiu în grădină și nu aș vrea să acopăr toată suprafața care s-a eliberat acum cu plante, da? Că mai urmează să mai seamăn, să mai plantez câte ceva, dar vreau să am spațiile cultivate cât mai compacte, ca să-mi fie și mie mai ușor de îngrijit, iar spațiile care rămân goale le voi acoperi cu un strat gros de mulci sau deja o să încep să seamăn siderate și atunci aceste spații libere deja se vor pregăti pentru sezonul următor. Așa puteți proceda și dumneavoastră, pentru că așa este mult mai ușor să ne îngrijim grădinile. Dacă vorbim de culturi premergătoare, salata crește foarte bine după acele culturi care fac parte din familia Solanaceae, adică după roșii, ardei, vinete, cartofi, după acele plante care fac parte din familia Cucurbitacei, după castraveți, dovlecei, dovleci, și după acele plante care fac parte din familia Fabaceae, adică după mazăre, fasole, bob și așa mai departe. Iată, puteți să vă orientați și dumneavoastră, dar dacă, de exemplu, ați avut ceapă sau usturoi, puteți planta salată după aceste plante, nu este nicio problemă. Important este ca salata să aibă nutriție, adică să, după recoltarea cepii usturoiului sau ce ați mai avut dumneavoastră, puteți să aplicați compost, vermicompost sau puteți să mulciți stratul așa cum am făcut și eu, cu un mulci amestecat, cu un mulci mixt și atunci sigur că și salata se va simți foarte bine. Dacă vorbim de umiditate, salata trebuie să aibă umiditate permanentă în sol, altfel, mai ales dacă aveți salată de căpățână, altfel căpățână nu se va forma sau se va forma, dar foarte slab. De aceea trebuie să udați în mod regulat salata și iată încă un lucru, salata crescând lângă castraveți, sigur că va fi udată în permanență, la fel ca și castraveții. În cazul meu, voi face și economie de apă, pentru că voi uda direct aceste straturi, sigur că le voi uda din abundență, pentru că și castraveților le place apa, dar să nu uităm că salata nu suportă umiditatea excesivă. Și nu numai că nu o suportă, dar și în astfel de cazuri există riscul ca salata să se îmbolnăvească. Salata, la fel ca și alte plante, se poate îmbolnăvi de diverse boli, de exemplu de mană, de putregaiuri, de rizoctonioză, de antracnoză, de septorioză și așa mai departe. Sigur că trebuie să o îngrijim la fel ca și pe celelalte plante, să aplicăm tratamente preventive și să nu uităm că salata, având un termen, o perioadă de vegetație foarte scurtă, între 40 și 60 de zile, dacă dumneavoastră până acum nu ați renunțat la produse chimice în grădină, când este vorba de salată, aici cu siguranță nu este voie să folosim produse chimice, pentru că salata are perioada de vegetație scurtă și atunci există riscul ca aceste produse să intre în plantă și apoi consumați această plantă cu acele produse pe care le-ați folosit. De aceea este de ajuns să o tratăm în mod regulat, la 10-14 zile, cu biopreparate pe bază de Bacillus subtilis, pe bază de Trichoderma. Pe lângă boli, salata poate fi atacată și de dăunători, de limax, de coropișnițe, de musculița albă de seră, de puricile cruciferelor și de alți dăunători care adoră salata pentru că ea este crocantă, ea este proaspătă, mai ales în această perioadă când grădinile noastre se cam golesc și nu prea mai avem verdeață proaspătă și de aceea trebuie să avem mare grijă și la salata noastră ca aceasta să nu fie atacată și trebuie să luăm măsuri din timp.
Așa cum am spus, salata poate fi semănată direct în pământ sau putem să producem răsaduri. Dacă preferați să o semănați direct în pământ sau nu aveți destul spațiu și semănați doar într-un rând salată și pe urmă urmează să o răriți și să o transplantați în alte locuri, trebuie să știți că ea se rărește atunci când are 2-3 frunzulițe. Dacă o veți rări mai târziu, atunci există riscul ca ea să se dezvolte foarte slab și să nu formeze căpățână. De aceea trebuie să o urmăriți foarte bine, dar în astfel de cazuri, salata, pentru mine cel puțin, este acea plantă pe care prefer să o plantez prin răsad pentru că este foarte, foarte comod. Uitați-vă, eu folosesc pastile cu turbă, nu este nicio reclamă, știți că eu le ador pur și simplu pentru producerea răsadurilor, pentru că ele sunt foarte comode pentru folosire și pentru salată putem folosi pastile mici de 33 de milimetri și iată ce bine se dezvoltă salata în astfel de pastile. Iată, deja salata mea se poate planta. O voi planta cu acest înveliș, adică nu o voi scoate din înveliș, pentru că dacă, probabil că vedeți și dumneavoastră, se văd rădăcinile cum ies din învelișul pastilei, ceea ce înseamnă că acest înveliș nu împiedică salata să-și dezvolte rădăcina. Și de aceea eu o voi planta direct și nu voi scoate pastilă din acest înveliș. Atunci când semănăm salată pentru răsad sau direct în pământ, trebuie de asemenea să știm câteva reguli. Adâncimea la semănat este de 0,5 maxim 1 cm. Semințele salatei sunt mici, de aceea acestea trebuie semănate la suprafață. Altfel există posibilitatea ca salata să nu răsară deloc. Temperatura la care salata germinează este de la plus 5 grade în sus, dar în cazul acesta salata va germina mai greu și germinația poate dura în jur de 14 zile. Dacă temperatura este de la 20 de grade în sus, atunci germinația este mult mai scurtă. La 20 de grade salata poate germina în 4 zile, iar dacă temperatura este de 25 de grade, atunci salata germinează și răsare chiar în 2 zile. Așa am făcut și eu, pentru că atunci când producem răsaduri este mult mai ușor să controlăm temperatura și umiditatea, mai ales în această perioadă când afară este foarte cald, solul se usucă și atunci există riscul ca salata să nu răsară, pentru că solul se poate usca în timpul zilei. Chiar dacă udăm, să zicem, solul dimineața și seara, în timpul zilei, când nu suntem acasă și nu avem posibilitate să mai udăm odată solul, sau pur și simplu acesta se poate supraîncălzi. Și atunci, producând răsaduri, putem controla atât temperatura cât și umiditatea și sigur că și adâncimea la semănat este respectată mult mai ușor atunci când producem răsaduri. Dacă semănăm sau plantăm salată în această perioadă, când afară este încă destul de cald, atunci încercăm să o acoperim, de exemplu, cu o plasă de umbrire de 35-40, ca salata să fie protejată totuși de soare și să se simtă cât mai confortabil. Așa cum v-am spus, urmează să ridic castraveții, da? Și atunci salata va fi între castraveți și am să urmăresc și temperatura. Dacă va fi nevoie, o să acopăr și această parcelă cu o plasă de umbrire, ca atât castraveții cât și salata verde să fie protejați de soare dacă acesta va fi foarte puternic. Câteva concluzii legate de cultivarea salatei verzi. Salata verde poate fi de frunză sau de căpățână. Salata verde este o plantă rezistentă la frig, dar nu și la ger, așa că trebuie să avem mare grijă când o semănăm sau o plantăm în grădină, în așa fel încât ea să nu înghețe sau să nu o semănăm prea devreme, atunci când este rece afară și există încă pericol de îngheț. Salata verde poate fi de zi lungă sau de zi neutră. Asta înseamnă că salata de zi lungă va înflori atunci când ziua este lungă, de aceea trebuie să o plantăm sau să o semănăm primăvară de vreme sau la sfârșitul verii spre toamnă, atunci când ziua este mai scurtă, și salata care este de zi neutră se poate planta sau semăna oricând pe parcursul întregului sezon. Salata nu este pretențioasă la sol, solurile pot fi nisipoase, argiloase, lutoase și așa mai departe, dar cel mai bine ea se simte atunci când solul este afânat, când este permeabil, când este ușor și bogat în organică. De asemenea, trebuie să ținem cont de apă, adică de umiditate. Umiditatea trebuie să fie permanentă în sol, acolo unde crește salata, altfel ea nu va forma căpățână mare sau nu va forma multe frunze așa cum ar trebui să o facă. Trebuie să avem mare grijă la toate aceste aspecte. Nu este greu de cultivat salată verde, dar trebuie să o îngrijim în mod corect și de asemenea să nu exagerăm cu apă, pentru că altfel ea se poate îmbolnăvi.
De asemenea, urmărim frunzele salatei și dacă observăm prezența dăunătorilor, trebuie să luăm măsuri. Și încă un lucru care este foarte important, nu folosim produse chimice pentru îngrijirea salatei verzi, pentru că salata are termen de vegetație scurt și orice produs chimic pe care îl folosim pentru tratarea salatei poate intra în interiorul plantei, poate rămâne acolo și atunci urmează să o consumăm. Sigur că noi nu dorim acest lucru, de aceea preferați, adică alegeți să folosiți biopreparate pentru îngrijirea plantelor. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că am reușit să răspund la toate întrebările dumneavoastră legate de cultivarea și îngrijirea salatei verzi. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!